Terapia cu ozonii este o procedură modernă care ajută în tratamentul durerilor, dar și în vindecarea altor afecțiuni, cum se desfășoară o ședință de ozonoterapie și care sunt beneficiile pe care le aduce corpului uman, aflați la rubrica următoare. Leac bun! Bine ați revenit la Leac Bun, ghidul alegerilor inteligente pentru sănătatea dumneavoastră. Astăzi vorbim despre ozon și despre ozonoterapie împreună cu doamna doctor Irina Dumitra Gaiu de la Clinica Iliade. Sărut mâna, bine ați revenit alături de noi. Bună ziua, bine v-am regăsit. Vedem la televizor, citim tot timpul ozonul, putem face tratament cu ozon, ozonoterapie. Haideți să lămurim un pic, practic, ce înseamnă și cui se adresează și care sunt efectele. Da, ozonoterapia este o metodă inovativă, este un tratament inovativ, care presupune introducerea în organism, în corp, a unui amestec de oxigen și ozon, în diferite cantități, în funcție de afecțiunea pentru care, pe care vrem să o tratăm. Ozonul care e o moleculă specială de oxigen, până la urmă e un compus care ozonul, conține tot oxigen, de fapt, este e mult mai reactiv. Exact, O3-ul, da, pe care noi îl producem în cabinet printr-un generator de ozon. Avem o butelie de oxigen care descarcă oxigen în aparatul respectiv, se produce o descărcare electrică și se produce molecula de ozon. Și molecula asta, la ce o folosim? O folosim în diferite cantități, așa cum spuneam, pentru diverse probleme. Cel mai important și cel mai bine merge pe sindromele dureroase. Se poate folosi în orice fel de durere, de la dureri de probleme reumatologice, dureri acute, dureri cronice. Este un foarte bun anti-inflamator. E o metodă, e un tratament la modă? La Clinica Iliade vin oameni, vin clienți care să apeleze la ozonoterapie? Da, avem pacienți pe ozonoterapie, bineînțeles, cu diferite probleme pe care noi reușim să le tratăm cu succes. Bun. Vorbeam de anumite boli care se potrivesc cu acest tratament. Povestea practic cum decurge o ședință. E ceva invaziv? E periculos? Ozonoterapia are mai multe metode de administrare. Poate să fie sistemică, adică abordăm întreg organismul într-o singură ședință, sau metode locale, care presupun injectarea ozonului în punctele dureroase sau în puncte de acupunctură pentru tratarea diferitelor afecțiuni. Din ce ați văzut și din ce ați tratat dumneavoastră pe zona asta analgezică, adică să luptăm împotriva unor dureri, poate și dureri cronice care nu trec da. În cu altceva, funcționează? Ați avut cazuri de pacienți da. Care au plecat da. Avem de la cântând, zâmbind de la dumneavoastră? Acum trebuie să înțelegem că, la fel ca în orice terapie, pacientul este cel care fie reacționează imediat, fie reacționează la un anumit timp după. Avem și pacienți care după 5-10 minute de la aplicarea ozonului se simt mult mai bine, mă refer la dureri, mai ales în cazul durerilor acute. În durerile cronice, pentru că și durerea s-a instalat pe o perioadă mult mai lungă. Dacă e o migrenă sau o nevralgie, ceva funcționează, poate fi folosit? Funcționează, da, și pe nevralgia de trigemen, că este o problemă destul de dureroasă. Povestiți-mi de un caz care chiar v-a impresionat și o situație în care un pacient a răspuns direct, puternic și frumos la terapia, la ozonoterapie. Un pacient care a intrat cu o durere lombară acută, cu un lumbago acut în cabinet, după administrarea intramusculară a ozonului în zona lombară, persoana respectivă s-a ridicat de pe pat practic cu jumătate din durerea pe care o avea inițial, aceasta scăzând la zero pe parcursul a câtorva ședințe de injecții subcutanate, deci o singură injecție intramusculară. Și în final aș vrea să vă întreb ce alte efecte ale ozonului putem menționa dincolo de ce am vorbit până acum, de analgezic sau antiinflamator? Efectele ozonului sunt multiple. Are efect antibacterian, virustatic, antifungic. De asemenea, este un imunomodulator și în același timp
îl putem folosi pentru un efect metabolic. El fiind un oxidant introdus în corp, îi putem spune că produce un stres oxidativ pe care noi îl controlăm și în funcție de asta produce o serie de reacții enzimatice care pot ajuta corpul de la efecte de detoxifiere până la tratarea bolilor autoimune. Doamna doctor, vă mulțumesc foarte mult pentru informațiile utile pe care ne le-ați dat, iar pe dumneavoastră vă invit în continuare aici, la Leac Bun, la Ghidul Alegerilor Inteligente pentru Sănătatea Dumneavoastră. We'll be right back.